Salut, sunt Remus Retegan, trader și investitor în acțiuni, iar astăzi vreau să vă vorbesc despre interesul lui Jeffrey Epstein pentru Bitcoin, cât de mult s-a schimbat mediul de trading în piața cripto și mai ales dacă întreaga cultură cripto a devenit din ceva antisistem într-un instrument folosit de guverne pentru un control și mai mare. Să începem cu cel mai controversat subiect. Cred că am fost cu toții uimiți când am văzut în mail-urile lui Jeffrey Epstein interesul lui pentru Bitcoin. Dacă ne uităm la corespondența lui, Epstein era familiarizat cu Bitcoin încă din 2011. Gândește-te, 2011. Câți dintre noi, cei care sunt fan cripto în ziua de astăzi, aflam atunci de Bitcoin? În 2011, când era folosit doar pe un market puțin mai întunecat. Adevăratul interes în Bitcoin pentru Jeffrey, unde avem și date palpabile, s-a întâmplat în 2014. Atunci, în decembrie, Epstein a investit aproximativ 3 milioane de dolari în runda C de investiții în platforma Coinbase, atunci când Coinbase ca și companie era valuată undeva la 400 de milioane de dolari. Vreau doar să vă gândiți că aceasta nu a fost o investiție normală pe care o putea face orice persoană de tip retail. Intrarea lui a fost facilitată de Brock Pierce, un investitor pionier cunoscut care a avut treabă și cu Blockchain Capital și mai târziu cu stable-ul nostru preferat, Tether. Din acest mail vedem că Epstein întreabă direct dacă a fost închisă runda de investiții și dacă mai poate participa. În 2018, Epstein deja a ieșit cu o parte din poziția lui, de unde din investiția lui parțială a avut un profit de aproximativ 15 milioane de dolari. În aceeași perioadă a investit $500.000 în Blockstream, o companie cheie pentru ecosistemul Bitcoin care se focusează pe infrastructura și dezvoltarea protocolului Bitcoin. Investiția a fost făcută prin Joe Ito, director atunci de la MIT Media Lab, instituție care prin DCI, Digital Currency Initiative, a avut un rol important pentru finanțarea, dezvoltarea monedei Bitcoin după colapsul instituției Bitcoin Foundation. Digital Currency Initiative a devenit atunci principalul suport financiar pentru developeri, respectiv pentru persoanele care lucrau direct la menținerea și dezvoltarea protocolului Bitcoin. În concluzie, până în 2018, Epstein a donat minim $850.000 la MIT și a facilitat mai mult de 7 milioane de dolari donație cu ajutorul networking-ului său. Rapoarte individuale și e-mail-uri confirmă că aceștia au ajutat în suportul mai multor inițiative legate de industria cripto, deci asta înseamnă că Epstein a contribuit financiar direct la eforturile pentru dezvoltarea protocolului Bitcoin. E adevărat, el nu a avut un control direct, protocolul a rămas descentralizat și developerii nu aveau idee de unde vine finanțarea. Dar numai pentru că nu a avut un control direct, nu înseamnă că nu a avut și influență. În e-mail-urile trimise de el sunt de asemenea mesaje sau încercări de interacțiuni cu persoane cheie precum Michael Saylor, Gary Gensler înainte să ajungă la SEC sau o încercare nereușită cu Vitalik Buterin, fondatorul Ethereum. Ceea ce vreau să exprim aici e că Epstein și cercul lui încercau activ să se poziționeze într-un moment timpuriu în dezvoltarea acestei tehnologii și acestui nou tip de vehicul financiar. Ca orice industrie, o gamă largă de investitori au încercat să-și facă simțită prezența. Dar oare prezența cercului lui Epstein aici era doar pentru profit sau aveau și alte motive? Acum, haideți să trecem din zona de conspirații care acum le vezi la CNN. Să ne întoarcem un pic la acțiunea și volatilitatea de pe charturi. Cripto pare momentan că a ajuns să fie doar un loc de joacă în care ne lasă pe câțiva pasionați să ne jucăm, dar niciodată prea mult. Bitcoin este continuu legat de acțiunea de preț a indicelui Nasdaq ca într-o oglindă, mai puțin când e vorba de scăderile bruște de pe Bitcoin din timpul weekendului. Iar dacă faci o comparație între Bitcoin și indicele Nasdaq față de anul trecut, observi că creșterile au fost relativ asemănătoare, dar dacă tu țineai Nasdaq, treceai prin mai puține emoții. Aici luăm scenariul în care tu ai fi cumpărat exact bottom-ul și ai fi vândut exact topul. Dacă ne uităm unde ai fi preferat să ții banii și unde ai fi în continuare profit, e clar Nasdaq. Să deschidem subiectul, să facem o comparație de preț între top 30 criptomonede și top 30 companii de Nasdaq nu are vreun rost. De asemenea, observăm că de la un bull run la altul, potențialul profit se micșorează. În anul 2017, Bitcoin a avut o creștere procentuală de 2500%. Dacă luăm bull run-ul început în 2020 și terminat în 2021, creșterea a fost de 1600%, iar dacă luăm bottom-ul din 2022 până la topul din 2025, creșterea puțin sub 700%. Să nu mai spun de faptul că dacă deții Bitcoin, chiar și pe un exchange regulat, poți să ajungi să fii drained sau hack. În timp ce tu poți să dai contul tău de acțiuni, întreg userul și parola și un hacker nu are ce să facă cu aceste informații decât să se uite sau să facă trading în locul tău, dar nici de cum să scoată banii. În continuare, sunt de părere că atunci când volatilitatea este prezentă, Bitcoin este un instrument
instrument extraordinar pentru trading. Dar haideți să ne uităm la ce este promovat pe piața cripto, sloganul care ne fac să credem că acest market este unul ușor și tu tot ce trebuie să faci este să ai răbdare cu investițiile tale în monedele cripto. Ca retail, toți am fost mințiți cu frazele "We are early, we all gonna make it", "Diamond Hands", "Bitcoin to the moon", "Financial freedom", iar acestea au fost mereu cele mai vocal auzite când ne apropiam de top. Dar dacă îl întrebăm pe ChatGPT, cu toate că și acesta halucinează, ne spune că față de Forex și acțiuni, pe piața de cripto, traderii pro au o influență suspect de mare pentru o piață așa mică. Să fie oare o coincidență sau această promisiune de libertate financiară este doar o poveste foarte, foarte frumos ambalată? Pentru cei care nu au fost prezenți, în 2017 sau 2018 puteai să fii profitabil dacă urmăreai doar RSI și MACD prin simple divergențe bearish sau bullish. În bull run-ul următor, din 2021, dacă țineți minte conceptele Smart Money popularizate de ICT, atunci mergeau foarte bine. Aceste concepte pe care eu le-am studiat și m-am familiarizat complet cu ele în anii 2018 și 2019. Dar în ultimii 2 ani, acestea au devenit Smart Money Traps, capcane pentru retail. Din Smart Money Concepts în Smart Money Traps. Iar în prezent, industria cripto e un loc de joacă pentru instituții precum Jane Street, Wintermute, Market Makers și Algo, dar care începătorii cred că mai au o șansă de îmbogățire rapidă. Acum, haideți să vorbim despre anonimitate. Adevăratul Bitcoin este de fapt Monero, un coin care îți dă privacy absolut și este mai apropiat de identitatea Bitcoin. Opinie pe care nu o poate nega niciun maximalist Bitcoin. Problema este că Monero începe să fie delistat de pe majoritatea exchange-urilor, iar motivul este de la sine înțeles. Pentru că, total opus misiunii cripto, chiar fanii cripto care în 2017 erau împotriva reglementărilor financiare, 8 ani mai târziu, același public s-a bucurat când au intrat în vigoare aceste reglementări. Toate poveștile acestea că fondurile de pensii vor cumpăra Bitcoin scump de la retail. După noile legi, tot ce traduiești pe exchange-uri gen Bybit sau Binance este taxat conform oricărei investiții. Iar pe lângă aceasta, și dacă traduiești pe un exchange descentralizat, îți pot fi înghețate activele. Ceea ce multă lume nu știe, nici USDT-ul tău nu este în siguranță, Tether poate să înghețe anumite portofele. Din misiunea comună a hodlerilor, deținătorilor de cripto, despre antiregularizare, anti-banking, am ajuns să ne bucurăm pentru ETF-uri, că poți tradui cripto și pe exchange-uri care au non-cripto înainte sau de pe departamente de reglementare. Cripto a fost construit să distrugă sistemul, acum este o înaltă pentru sistem unde ești taxat și pentru un airdrop de $5. Ideea la care vreau să ajung este următoarea. Cum ar fi dacă industria cripto a devenit un cal troian și nu unul în care cripto să înlocuiască băncile, ci pentru guverne să implementeze portofele digitale și plăți digitale pe blockchain. Lucru care deja se întâmplă cu European Central Bank cu proiectul Digital Euro, People's Bank of China, Digital Yuan deja în stadiu pilot, Federal Reserve care dezvoltă Digital Dollar, iar Donald Trump care spune că Statele Unite o să fie capitala cripto a întregii lumi. Iar în repetate rânduri, Donald Trump ne-a demonstrat că atunci când vorbele spun că ne vor aduce un bine, acțiunile lui sunt de total altă natură. Acum vreau să vă întreb dacă Bitcoin și-a atins scopul. Profeția a fost îndeplinită, a devenit un store of value și a devenit o metodă de plată digitală acceptată. De asemenea, un singur Bitcoin a trecut de pragul de $100.000. Dacă doriți să vă mint că în 2030 Bitcoin va ajunge la $1.000.000, trebuie să mergeți pe canal. Dar ce a fost la început un deget mijlociu îndreptat către Wall Street, acum acest deget mijlociu s-a transformat într-un thumbs up. Dacă blockchain o să existe peste 10 ani, sunt ferm convins. La fel și despre Bitcoin ca monedă. Dar cum ar fi dacă în 10 ani cu toții vom vorbi despre industria cripto și vom depăna amintiri de tipul mai ții minte când aveam cu toții Tamagotchi? Mai ții minte când vorbeam pe telefonul fix și se oprea internetul în timp ce erai în apel? Să mai ții minte despre toate milioanele de monede cripto, ICO-uri și NFT-uri? Chiar a fost la modă perioada aceea. Câte amintiri! Aștept opiniile de la toți criptofrații și băieții lunatici în comentarii, like dacă ai găsit interesant acest video și un share dacă ai un pasionat de piețele financiare care crezi că ar plăcea să vadă acest video. Ne vedem în următorul episod.